Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși și Dumnezeule, milostiv fie nouă păcătoșilor, Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși și ne miluiește. Iertați-mă, Domnul, să vă ierte. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care le pretutindeni și toate le plinești, vestirea bunătăților și dătătorul de viață, vină și te sălășluiește într noi și ne curățește prin noi de toată ghidăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântul Duh și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi. Doamne, curățești păcatele noastre. Stăpâne, iartă de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce în ispită și spăvești de cel de clean. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru.
Doamne Dumnezeu mântuirii mele, ziua am strigat și noaptea înaintea Ta să ajungă înaintea Ta rugăciunea mea, pleacă urechea Ta spre ruga mea, Doamne, că s-au umplut de rele sufletul meu și viața mea de ea s-a apropiat, socotit am fost cu cei ce se coboară în groapă, ajunsăm ca un om neajutorat între cei morți slobot, ca niște oameni răniți ce dorm în mormânt, de care nu ți mi-ai adus aminte și care au fost lepădați de la mâna Ta. Pus-mă în groapă cea mai de jos, într-o cele întunecate și în umbra morții asupra mea. S-a întărătat mânia Ta și toate valurile Tale le-ai adus spre mine. Depărtată pe cunoscuții mei de la mine a ajuns amărăciunilor. Închis am fost și n-am putut și ochii mei au slăbit de suferință. Strigat-am către Tine, Doamne, toată ziua întinsă către Tine mâinile mele. Oare morților vei face minuni sau cei morți se vor scula și te vor lăuda pe Tine? Oare va spune cineva în mormânt mila Ta și adevărul Tău în locul pierzării? Oare se vor cunoaște într-un întuneric minunile Tale și dreptatea Ta în pământ uitat? Iar eu către Tine, Doamne, am strigat și dimineața rugăciunea mea Te va întâmpina. Pentru ce, Doamne, lepi sufletul meu și întorci fața Ta de la mine. Sărac sunt eu în ostinele din tineretele mele, înălțat am fost, dar m-am smerit și m-am mâhnit. Peste mine au trecut în mâinile Tale și înfricoșările Tale m-au tulburat. Înconjurat m-au ca apă toată ziua și m-au cuprins deodată. Depărtată e de la mine pe prieteni și pe vecini, iar pe cunoscuții mei de ticăloșia mea. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstare Sfântul Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu întâlnânța Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru noaptea Sfințitul Metropolit Vladimir, pentru cinstită preoțime și ceanul Hristos, să dea cu nimii pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru de Dumnezeu păzită țara noastră, stăpânirea și armata ei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântul Locașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință viețuiesc în trânsele Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscate ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei rădiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să nu-și aducă aminte de fără de legile și de greșelile noastre ale păcătoșilor și nevrednicilor robii săi, ci cu milostivire să ne curățească păcatele noastre și să-și întoarcă mânia care cu dreptate este pe asupra noastră pornită, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca nu curge sa să ne mustre pe noi, nici cu mânia sa să ne pedepsească pe noi, ci să-și aducă aminte că trup suntem, duc ce iese și nu se mai întoarce, și cu milostivire să ferească de moarte sufletele noastre și într-o mânie să-și aducă aminte de milă, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să nu intre la judecată cu robii săi, ci să caute spre fără de legile noastre și să le șteargă și să fie milostiv și să ocrotească pe oamenii cei fără de nădejde, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să-și aducă aminte de îndurările și de milele sale, cele din veac și păcatele tinereții și ale neștiinței și ale bătrâneții și ale ticăloșiei noastre, să nu le pomenească, ci să ne miluiască pe noi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să audă Dumnezeu din locașul Său cel Sfânt glasul nostru și să tămăduiască durerile morții care ne-au cuprins și părai fără de legile care ne turbă să le sece, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca de grab să ne scoată pe noi din lanțurile morții care ne-au prins și din durerile iadului care ne-au cuprins, să ne izbăvească pe noi, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să dea cu milostivire rubilor săi vreme de pocăință și să nu ne taie înainte de vreme ca pe un smochin eroditor,
ci cu milostivire să sape împrejur și să pună loc de îngrășământ mila sa, așteptând cu iubire de oameni roada pocăinței și a întoarcerii noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne ridice din porțile morții până nu pierim și cu milostivire să întoarcă de la noi sabia cea scoasă și arcul cel întins, care cu dreptate sunt îndreptate împotriva noastră Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să audă rugăciunea noastră și cererea noastră să o ia în seamă și lacrimile noastre să nu le treacă cu vederea, ci să ne ușureze spre a ne odihni mai înainte până nu pierim, că după aceea nu vom mai fi Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, ne primește și nevoia Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântată, mărită stăpâna noastră, de Dumnezeu scătoare și previcioară, Mărie cu Sfinții, să o pomenim pe noi și pe alții, și toată viața noastră, Hristos Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat este nou, Domnul bine și s-a este arătat cuvântat nou. Cel ce vine într-un numele Bine Domnului. este Mărturisiți-vă, Domnul, cuvântat că este bun, Cel că ce veac vine este într-un de la numele lui, mămărit și va fi Domnului. bine și voi, Dumnezeu Sfântul este Domnului. Domnul ce s-a arătat Piatra pe care vă bate seamă, zătorii ce s-au făcut în Bine capul lui. este De la Domnul cuvântat s-a făcut aceasta Cel și ce este vine într-un minunată numele pentru Domnului. ochii noștri. Dumnezeu este Domnul ce s-a arătat nouă. Bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Într-o mânia ta, Dumnezeule, adu-ți aminte de îndurările tale, că praf și țărână suntem, Duh ce iese și nu se mai întoarce, și să nu ne pedepsește cu urgia ta, ca să nu pierim de tot, ci ferește sufletele noastre ca un iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Într-o mânia ta, Dumnezeule, adu-ți aminte de îndurările tale, că praf și țărână suntem, Duh ce iese și nu se mai întoarce, și să nu ne pedepsești cu urgia ta, ca să nu perim de tot, ci ferește sufletele noastre ca un iubitor de oameni, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești rugătoare, caldă și zid de biruit, izvor de lume și lume scăpare, cu o sârde strigăm către tine, născătoare de Dumnezeu stăpână, vină de grav și ne izbăvește pe noi din nevoie, ceea ce singur ești de grabnică folositoare. Miluiește-mă, Dumnezeule, pe mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale șterge fără legea mea. Mai vârtos mă spală de fără legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unul am greșit și rău înaintea ta am făcut. Așa încât drept ești într-un cuvinte tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată într-un fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată adevărul a iubit, cele neiertate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a iertat mie. Stropi mă voi cu isop și mă voi curăți. Spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzul meu vei da bucurie și veselie. Bucurați-vă oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și Duhul dreptul noi într cel din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt îl lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurați-vă limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de fi voi jertfă ți-aș fi dat, arde tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul milit, inima înfrântă și mirită Dumnezeu nu o vor găsi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoire a ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin nostru și arde tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Pe faraon cel ce se purta în căruță, l-a cufundat iagul lui Moise, cel ce a făcut minunte de mult, în chipul crucii love și despărțind marea, și pe Israel fugătorul, mergătorul, cel pe destru l-a mântuit, pe cel ce cânta cântarea lui Dumnezeu. Doamne, nu cu mânia ta să ne muștri, nici cu urgia ta să ne ceri.
slavă cea tot lucrătoare și de o ființă și împreună pe scaun șezătoare și într-o putere și în trei străluciri, Părinte necuprins și Fiule și Duhule Sfinte, de cumplită boală izbăvește pe rubii tăi, ca să te slăvim cu bună mulțumire. Doamne, nu cu mânia ta să ne muștri, nici cu urgia ta să ne ceri. Viforul păcatelor m-a împins în adâncul neputinței și desele dureri, ca furtuna mă învăluiesc pe mine ticălosul, stăpânire într-o putere trăime sfântă, milostivește-te și mă mântuiește pe mine, care pierd cumplit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. De păcatul care ne ține trăimele despărțite, izbăvește-ne pe noi, robii tăi, cu roa milei tale, răurând văpaia cumplitilor dureri, și dă-ne sănătate, ca să te lăudăm pe tine cu dreaptă credință. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea curată, care ai purtat în pântece pe răscumpărătorul și făcătorul a toate și Domnul, Cel ce a purtat neputințele noastre, pe cel roagă să izbăvească de cumplită boală pe robii tăi, tu singura ajutătoare a oamenilor. Ce ai întărit din început cerurile cu priceperea și ai întemeiat pământul peste ape, întărește-mă pe piatra Bisericii Hristoase, că nu este sfânt afară de tine, unule iubitorule de oameni. Doamne, nu cu mânia ta să ne muștri, nici cu urgia ta să ne ceri. Mințile cerești, cetele îngerești, scaunele și începăturile, puterile și domniile te roagă pe tine cel bun și Mântuitorul slobozește pe robii tăi de boala cea pierzătoare. Doamne, nu cu mânia ta să ne muștri, nici cu urgia ta să ne ceri. Ca să arăți adâncul cel mare al iubirii tale de oameni, stăpâne atotputernice, slobozește de boala cea aducătoare de moarte și de cumplitele dureri pe robii tăi, unule îndelung răbdătorule. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îngeri și arhangheli, ca duhuri slujitoare care stați în fața lui Dumnezeu, pe cel rugați-l să înceteze boala, să risipească molema și de soarta cea aducătoare de moarte să ne izbăvească. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Izvor de vindecări bune te-ai arătat pe tine, Hristos, Domnul, adâncul cel născut din tine, Fecioară, cu totul fără de precană, pentru aceea izbăvește pe robii tăi, cei ce se înneacă în viforul bolii. Izbăvește din nevoi pe robii tăi milostive, că noi cu osâri de către tine alergăm către milostivul și izbăvitorul și stăpânul tuturor, Dumnezeule cel slăvit în trăime. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul mitropolit Vladimir și pentru frații noștri cei întru Hristos. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor de pretutindeni, pentru cârmăitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoarea de Hristos oaste, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru frații noștri, preoți, romonahi, rodiaconi, diaconi, monahi și monahii și pentru toți cei întru Hristos, frații ai noștri. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru fericiții și pururea pomeniții ctitori ai Sfântului locașului acestuia și pentru toți cei mai înainte adormiți, părinți și frații ai noștri drept măritori creștini, care odihnesc aici și pretutindenea. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pace, sănătate, mântuire, cercetare, lăsarea și iertare păcatelor robilor lui Dumnezeu, a tuturor celor care locuiesc în satul acesta,
a tuturor celor care se pomenesc aici, în oreaș tituri binefăcători ai Sfântului lăcașului acestuia. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Am greșit și fără de lege am făcut și pentru aceasta mânia ta cea dreaptă ne-a ajuns pe noi, Doamne Dumnezeul nostru, și umbra morții ne-a împresurat pe noi și de porțile iadului ne-am apropiat. Deci către Tine, Dumnezeul nostru, în durerea noastră cu milință strigăm. Fă-ți milă de poporul Tău și nu-l pierde cu totul, cu milință ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne, Cel ce stăpânești moartea și viața, nu da morții sufletele robilor Tăi, ci oprește de la noi mânia și urgia Ta, pentru că pierd ca fumul zilele noastre, răniți suntem, ca iarbă s-a uscat tăria noastră și perim de tot pentru păcatele noastre. Fieți milă de robii Tăi, într-o pocăință cu lacrimi ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Adu-ți aminte, Doamne, că trup suntem, duh ce iese și nu se mai întoarce și cu milostivire oprește mânia Ta și care cu dreptate este pornită asupra noastră, cu care ca și cu o sabie înainte de vreme ne tai pe noi, slăbește boala și încetează rana care de grab ne pierd, că nu morții Te vor lăuda pe Tine, nici toți cei ce se coboară în iad, ci noi ce vii Te lăudăm și cu durerea inimii, suspină ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Mai mult decât toți am greșit și fără de lege am făcut, Stăpâne, și deși n-am agonisit încă pocăință, primește gândul nostru în locul ei și înduplecându-ne spre milă, ca un preaputernic să obozește pe robii Tăi de boală cea de moarte și de cumplitele dureri, cu lacrimi suspunând ne rugăm Ție, de grabă auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Să nu-ți aduci aminte de fără de legile și de nedreptățile poporului Tău și să nu intri la judecător cu robii Tăi, nici să Te întorci de la ei cu mânie, că de vei căuta la fără de legi, Doamne, cine va putea sta în fața Ta, că praf și țărână suntem și starea noastră și a de aici, ca o nimic înaintea Ta este, ci ca un durat și de oameni iubitor, milostivește-te și nu ne pierde pe noi. Într-o mânia Ta, pentru fără de legile noastre, rugăm-ne Ție, prea bunule Dumnezeule, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Cel ce nu voiești moarte păcătoșilor, ci să se întoarcă și să fie vii, ca un izvor al vieții, fă-ne vii pe noi cei vrednici de moarte, după judecata Ta cea dreaptă, că Tu ești Dumnezeu, Cel care stăpânești vii și morții, și nu ne pierde cu mâna îngrozirii Tale, cu strigare tare într-o amărăciune inimii și cu lacrimi ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Cu milostivire caută, Doamne, spre pătimirea poporului Tău și Te milostivește spre porunci și poruncește îngerul celui ce și-a întins mâna sa ca să ne piardă pe noi pe toți, precum ai poruncit odinioară în zilele lui David să înceteze și să-și oprească și acum mânia sa, ca să nu ne piardă de tot, că și noi, mărturisindu-ne într-o pocăință ca David, strigăm Ție. Am greșit, fără de lege am făcut și nu suntem vrednici nici de milostivirea Ta, dar Tu, ca un îndurat, fiind îmblânzită de însăși milostivirea Ta, arată milele Tale cele de demult și ferește poporul Tău și oile turmii Tale, rugăm-ne Ție, de grabă auzi-ne și ne miluiește pre noi. Încă ne rugăm pentru cei care aduc darul și fac bine în sfântă și într tot cinste de biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la Tine mare și multă milă. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru toți frații noștri și pentru toți dămărătorii creștini, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și ale tuturor celor care sunt pe mare departe și milostive, Stăpâne, milostivi nouă, față de păcatele noastre și ne miluiește pre noi, că milostiv și iubitor de oameni. Dumnezeu și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului să Te ducă acum și pururile și în vecii vecilor. Amin.
Necazuri ne-au înconjurat pe noi, Doamne, și chinurile iadului au dat peste noi, Mântuitorule, și ne-a acoperit pe noi umbra morții pentru păcatele noastre, iubitorule de oameni. Și înainte de vreme ne lipsim de viață și ce să facem nu pricepem, numai către Tine, doctorul sufletelor și al trupurilor și adâncul milostivirii, din inimă cu durere și cu umilință căzând strigăm, izvorile al vieții, iartă și miluiește pe poporul cel deznădăjduit, pentru născătoare de Dumnezeu unele mult milostive. Tu ești tăria mea, Doamne, Tu și puterea mea, Tu Dumnezeul meu, Tu bucuria mea, Cel ce n-ai lăsat senurile, Părinte, și a noastră sărăcie o ai cercetat. Pentru aceasta cu prorocul acum strig către Tine, slavă puterii Tale, iubitorule de oameni. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Cu adevărat, acum umbra morții ne-am presurat pe noi și de porțile iadului ne-am apropiat. Dar Tu, Mântuitorule, ca un puternic ridicându-ne pe noi, minunate familiile Tale, Cel ce mântuiești pe cei ce cu credință dreaptă strigă, slavă puterii Tale, iubitorule de oameni! Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Apostol, slujitor și propovăduitor și de Hristos văzător, care ați luat dar de vindecări și sunteți doctori sufletești, scoateți-ne din nevoi și din neputință ce ne ține, rugând pe Stăpânul Iisus, Izbăvitorul și Domnul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Viforul păcatelor acum ne-a cuprins, valurile neputinței ne tulbură, suferințele dese ne neacă, între stările și durerile ne-au aflat pe noi păcătoșii. Apostole Domnului, cu rugăciunile voastre, dați-ne mână de ajutor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu dureri cumplite din toate părțile, fiind loviți Fecioară, toți cădem înaintea Ta, la acoperământul Tău cel puternic, curată, miluiește pe noi pe toți, îndură-te al lui Dumnezeu, mireasă și izbăvește de moarte și de cumplită neputință și vindecă, Stăpâne, durerile. Pentru ce mă lepăda de la fața Ta, Cel ce ești lumină neapusă, și m-a acoperit întunericul ce străi pe mine ticălosul, ce mă întoarce și la lumina porucelor Tale, îndreptează căile mele, rogul-mă. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Sfinților proroci, care ați umplut mările cele înșelătoare cu rugăciunile voastre cele izvărătoare de miere, prefaceți acum întreaga mărăciune aceste boli molipsitoare, îndulceață cea dumnezeiască a sănătății. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Pătrunși suntem de săgețele bolei prin porunca Ta, Doamne, și apasă greu peste noi mâna Ta atotputernice, ce ca un Dumnezeu îndurat milostivește despre toți cu milostivirea Ta, pentru rugăciune Sfinților Tăi mucenici. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum odinioară pe Fiul văduvei l-a înviat cu porunca Ta cuvinte, Cel ce ești singur bun și milostiv, izbăvind pe rubii Tăi de cumplită boală, fă-i să vieze unule, iubitorule de oameni. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În noapte vieții ne-a ajuns viforul tuturor necazurilor și ne-a acoperit întunericul neputinței, ci strălucește-ne rază de nădejde Fecioară și la lumina sănătății îndreptează-ne. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și mă ridică dintr-o adâncul răutăților, rogul-mă, căci către Tine am strigat și mă auzi, Dumnezeu, mântuirii mele. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. De mare nemărginită a neputinților suntem înconjurați, ce valurile nenorocirii molipsitoare ne tulbură,
O cărmuitorule, Doamne, tinde acum mână de ajutor și scapă-ne de primești. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustre, nici cu urgia Ta să ne ceri. Precum de demult pe slăbănocul dumnezeiască Ta voie, la ridicată din neputință bolii și din patul suferinței, izbăvește-ne de boala cea grea și dă-ne sănătate multe milostive. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ceata prorocilor, soborul apostolilor și tabăra mucenicilor, acum te roagă pe tine, unule, multe milostive pentru poporul tău, bunule, îndură-te de Și el. acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Marie, vistierie, cea curată a fecioriei, curățește-ne pe noi de boli și de necazuri și de neputință, ce ne ține acum, miluiește ca să te mărim pe tine cu credință, izbăvește-ne de nevoi pe robii tăi, preasfântă născătoare de Dumnezeu Fecioară, că noi cu sări de către tine alergăm ca spre un zid nesurpat și nou folositoare. Iarăși iar în pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim pe noi înșine și ne pe alții, și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că Tu ești împăratul păcii și mântuitorul sufletelor noastre și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Durerile iadului ne-au înconjurat pe noi și umbra morții ne-a acoperit și ca și ceară de foc se topesc zilele noastre de față mâinii Tale, Doamne, ce ca îndurat aduți aminte de milă și cruță pe poporul Tău ca fiind vii, cu pocăință să Te lăudăm pe Tine, iubitorule de oameni, spre ce ridic ochii inimii mele către Tine, cuvântule, miluiește-mă ca să viezi Ție, miluiește-ne pre noi urgisiții, făcându-ne vasă de cinste Ție, cuvântule, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfântul Duh este pricina toată mântuirea de suflă acesta, spre cineva după vrednicie, de grabă ridică din cele de pe pământ, îl întralepează, îl crește sus, îl așează. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului Tău. Înțelepciune. Prochimim glasul al patrulea, Doamne, nu cu mânia Ta să ne cerți pe noi, nici cu icimea Ta să ne pedepsești. Nu este vindecare trupul meu de la fața mâniei Tale, nu este pace în oasele mele din pricina păcatelor mele. Doamne, nu cu mânia Ta să ne cerți pe noi, nici cu iuțimea Ta să ne pedepsești. Înțelepciune. Din Epistola către Evreia, Sfântul Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, având împrejurul nostru atâta nor de mărturii, să le pădăm orice povară și păcatul cel grabnic ne împleșsoară și să alergăm cu stăruință în lupta care ne stă înainte cu ochii ațintiți asupra lui Isus, începătorul și plinitorul credinței, care pentru bucuria pusă înainte a suferit crucea, n-a ținut seama de ocara ei și a șezut de-a dreapta tronului lui Dumnezeu. Luați bine aminte! Dar la cel ce a răbdat de la păcătoși asupra sa o atât de mare împotrivire, ca să nu vă lăsați osteniți, slăbind în sufletele voastre, în lupta voastră cu păcatul, nu v-ați împotrivit încă până la sânge, și ați uitat îndemnul care vă grește ca unor fii, Fiul meu, nu desprețui certarea Domnului, nici nu te descuraja când ești mustrat de El, căci pe cine îl iubește, Domnul îl ceartă și biciește pe tot Fiul pe care îl primește. Răbdați spre înțelepțire, Dumnezeu se poartă cu voi ca față de fii, căci care este Fiul pe care Tatăl Său nu îl pedepsește, iar dacă sunteți fii nelegitimi și nu fii adevărați, apoi dacă am avut pe părinții noștri după trup, care să ne certe și ne sfiam de ei, oare nu ne vom supune cu atât mai vârtos Tatălui Duhurilor ca să avem viață?
pentru că ei, precum găseau cu cale, ne pedepseau pentru puține zile, iar acesta spre folosul nostru, ca să ne împărtășim de sfințenia Lui. Pace ție, Sfințite Cititorule. Și Duhului Tău, aleluia, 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 glasul al patrulea. Înțelepciune drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Duhului Tău. De Sfânta Evanghelie, cea de la Luca citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, în vremea aceea a venit Iisus în casa lui Simon, iar soacra lui Simon era prinsă de frigurele și l-au rugat pentru ea, și el, plecându-se asupra ei, a certat frigurile și frigurile au lăsat-o, iar ea, îndată sculându-se, le slujea lor. Dar apunând soarele, toți câți aveau bolnavi de felurite boli îi aduceau la el, iar el, punându-și mâinile pe fiecare dintre ei, îi făcea sănătoși. Din mulți ieșeau și diavoli care strigau și ziceau: Tu ești Fiul lui Dumnezeu, dar el, certându-i, nu-i lăsa să vorbească acestea, că știau că el este Hristosul, iar făcându-se ziua, a ieșit și s-a dus într-un loc pustiu, dar mulțimile îl căutau și a venit până la el și îl țineau, ca să nu plece de la ei. Iar Iisus a zis către ei: Trebuie să binevestesc împărăția lui Dumnezeu și altor cetăți, fiindcă pentru aceasta sunt trimis, și propovăduia în sinagogile Galilei. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte și Cuvântule și Duhule Trăime Sfântă, curățește mulțimea păcatelor noastre și acum și pururie și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunea născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea păcatelor noastre. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, curățește fără de legile noastre. Înfricoșător ești, Doamne, și cine va suferi mânia ta cea dreaptă, sau cine te va ruga pe tine pentru poporul cel greșit și deznădăjduit, dar pentru îndurările tale cele fără de număr și pentru iubirea ta de oameni și pentru rugăciunile preacurate, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfinților care se roagă către tine pentru noi, te pleacă spre milostivire, pentru că noi toți suntem fără răspuns. Căci robi greșiți suntem, de aceea de grab te milostivește și miluiește zidirea ta, stăpâne, ca în reaua certare în care suntem, să nu perim noi robii tăi milostive. De pogorârea lui Dumnezeu, focul s-a rușinat în Vavilon oarecând. Pentru această tinerie în cuptor cu bucuros picior, ca într-o grădină verde săltând a cântat. Bine este cuvântat Dumnezeu părinților noștri. Doamne, nu cu mânia ta să ne mustri, nici cu urgia ta să ne ceri. Mar de cuptorul durerilor fără de număr și neîncetat mă aprinde văpaie cea necruțătoare a focului bolii, ci cu romile tale, Mântuitorule, răcorește pe cel ce cântă, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Doamne, nu cu mânia ta să ne mustri, nici cu urgia ta să ne ceri. Proroci, apostoli, soborul mucenicilor, dumnezeiești învățători, cu rugăciune voastre, alienați durerile celor bolnavi și dăruiți sănătate celor ce cântă. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu cuvântul pe Lazar l-a înviat acum, ridicându-ne pe noi din groapa bolii cele cumplite. Viază-ne, Doamne, ca să cântăm cântare de mulțumire. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Milostivă fiind și Maică celui cu totul milostiv, îndură-te și izbăvește pe poporul cel ce cheamă mila ta, Fecioară, și cântă. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. De 7 ori bucitorul haldeilor, ars cuptorul nebunește pentru cinstitorii de Dumnezeu, iar văzându-i pe aceștia cu putere mai bună mântuiți, Făcătorului și Mântuitorului a strigat: Tineri binecuvântați, preoți lăudați, popoare prea înălțați întru toți vecii.
Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Cu durere gemem în patul suferinței noastre și din boală pierzătoare strigăm către Tine, iubitorule de oameni, și înălțând acum ochii inimii cerem sănătate. Cercetează-ne pe noi, Mântuitorule, și ne ridică să cântăm popoare preînălțați-L întru toți vecii. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Cel ce din milostivire te-ai îmbrăcat în a noastră neputință și ai voit a te asemăna oamenilor pentru rugăciune preacuvioșilor Tăi, mântuiește-ne pe noi, cei fără de nădejde, și ne ridică din groapă deznădăjduirii, ca să cântăm tineri binecuvântați-L, preoți lăudați-L, popoare preînălțați-L întru toți vecii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Făcătorule firii, dătătorule de vindecări, ca unul care a inimă îndurată și noi ani de milostivire îndelung răbdătorule, cu luarea minte cercetează pe poporul Tău de boala cea molipsitoare și viază-L ca să cânte preoți binecuvântați-L, popoare preînălțați-L întru toți vecii. Și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Ajutătoare cea tare și apărătoare cea adevărată, nădejde deznădăjduiților, cercetează prea nevinovată pe robii Tăi care pătimesc cumplit, ușurează greutatea bolii cele amare, depărtează neputința și boala cea molipsitoare și mântuiește pe robii Tăi, Fecioară născătoare de Dumnezeu. Mântatul să dea aceasta cerul și marginile pământului s-a minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele Tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceea pe Tine, născătoare de Dumnezeu, începătorile celor cerești și omenești te mărim. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Minuni fără de număr ai făcut, Cel ce ești fără de moarte, arată mila Ta spre robii Tăi, Dumnezeule, ca un milostiv și de boală ce ne-a cuprins pe noi acum, liberează-ne pentru rugăciune cele ce te născut pe Tine și acetei purtătorilor Tăi de biruință. Doamne, nu cu mânia Ta să ne mustri, nici cu urgia Ta să ne ceri. Pentru rugăciunile îngerilor, arhanghelilor, prorocilor, apostolilor, mucenicilor, preacuvioșilor, ierarhilor și ale tuturor sfinților Tăi, plângere cea grozavă a robilor Tăi, schimbo atotputernice în bucurie, vindecă durerea, ușurează boala și sănătate ne dăruiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doctorul sufletelor și al trupurilor, Doamne, cel bogat în milă, pe Tine te rugăm, vindecă multele noastre patimi și ne izbăvește de dureri și de necazuri, ca un singur bun și binefăcător, și mântuiește pe cei ce cu dreaptă credință te slăvesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cei ce ai născut pe înduratul și milostivul, pe făcătorul și Domnul stăpână, arată acum spre noi obișnuitele Tale îndurări și ne izbăvește din cumplita boală ce topește sufletele noastre, Fecioară născătoare de Dumnezeu, și ne dăruiește sănătate, ca neîncetat să te mărim pe Tine. Vine-se cu adevărat, să te ferice pe Tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără zicăciune pre Dumnezeu cuvântul a născut, prietenicea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre,
Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, și împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân, noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci cântă și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucruri mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa noastră vei deschide o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjduim într Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cu lacrimi de umilință și cu inima înfrânte, plec în genunchii sufletelor și a trupurilor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, izvorul cel nesecat al îndurărilor, noi anul cel nepătruns al iubirii de oameni, adâncul cel nemăsurat al îndelungăi, răbdării și al bunătății, care aduce multe feluri de bătăi și de răni asupra neamului omenesc spre folosul lui, prin marea Ta iubire de oameni, pentru ca neînfrânarea și pornirea noastră spre păcat, fiind stăpânită ca de un frâu de frică Ta cea dumnezeiască, să nu se pornească împotriva chipului cel dumnezeiesc, nici să batjocorească firea cea aleasă a sufletului nostru. Oprește-te, rugăm, această armă ascuțită și neașteptată a morții, adusă asupra firii noastre, ca să nu ne împuținezi mai mult decât pe toate neamurile, nici să ne dai spre batjocuri vrăjmașilor celor care lucrează cu mintea celor ce lucrează cu simțurile. S-au pustit cetățile, s-au stricat târgurile, praznicile cele sfințite și slujbele și frumusețea cântărilor dumnezeiești în bună parte au tăcut. Case frumoase și mari, după cum zice Scriptura, au perit și nu este cine să locuiască în ele. Frică și cutremur a venit peste noi și negura întunecată aceste morți înfricoșătoare ne-a acoperit pe toți. Nu apucăm, stăpâne, noi, rudele, să jălim pe cei răposați, precum este obiceiul, ca și venit sfârșitul nostru și căutăm pe alții care să ne jălească și suntem dați aceleși gropi de obște. Noi cei vii și văzuți, nu mai socotim că suntem vii de frica acestei bătăi înfricoșătoare, nu ne mai încredem nici în noi înșine, bănuind fiecare din noi, care în sine semnul și rana morții și înainte de moarte cumplit de frica morții murim. Aceasta este plata răutății noastre. Acesta este sfârșitul cel cuvenit faptelor noastre viclene și necurate. Acestea sunt isprăvele cele rele ale desfrânării, ale nedreptății și ale cărcării noastre de jurământ. Acest șarpe cu 3 capete, înfigând în noi dinții săi ce venenoși, ne-a adus această stricăciune și această moarte, după cum zice Scriptura. Pentru aceasta vine mânia lui Dumnezeu peste fiii neascultătorii, pentru care nu putem nici ochii minții să ridicăm, nici să ne rugăm curat ca să dobândim mila Ta. Fiecare din noi fiind apăsat de greutatea cugetului ca de niște obezi de fier. Dar nu ne părăsi pe noi cu totul și pentru numele Tău cel Sfânt nu strica așezărământul Tău, ca să nu fim lipsiți de vremea pocăinței și a întoarcerii noi tecăloșii. Știm că și această bătaie de moarte cu iubire de oameni ai adus-o, pentru că de multe ori făgăduind pocăință și de multe ori mințind, ne-am osândit spre tăiere ca și smochinul cel neroditor. Dar mai ai încă răbdare ca un lucrător iubitor de oameni, care nu voiești moartea păcătosului, ci să se întoarcă și să fie viu, cel care e poruncit ca de 70 de câte 7, să iertăm păcatele fraților, care poți din pietre tari și neroditoare să ridici fii lui Avram, pentru că numai Ție sunt cu putință toate cele ce sunt la oameni cu neputință, stăpâne, iubitorul de oameni,
ca și prin noi, în neam și neam, să se slăvească preasfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Am greșit fără de lege am făcut, n-am făcut dreptate înaintea Ta, prea bunule stăpâne, am călcat poruncile Tale cele mântuitoare și făgăduințele noastre cele sfințite, pe care le-am făcut la Sfântul Botez înaintea Marelui Tău jertfelnic și înaintea îngerilor și a oamenilor. Ne-am lepădat de înfricoșătorul sânge al legii, prin care ne-am sfințit, socotindu-l lucru de nimic și înjosind harul Duhului și ne băgând în seamă în fiere cea înfricoșătoare și mai presus de fire. Toată Scriptura și legea cea dumnezeiască și învățătura cea insuflată de Dumnezeu au fost socotite de noi ca sunet de șert și vorbi lipsite de fapte. Noi, ticăloși, purtăm numai cu numele și în vorbe cinstita Evanghelie și adevăratul creștinism. Mâinile noastre s-au nevoit spre toată răpirea și lăcomia, picioarele au fost grabnice și îndrăzneți spre toată nedreptatea și răutatea. Gata a merge și a călca partea fraților și a mânca pe săraci. Am făcut gura organelor Sfintelor Tale rugăciuni și al cuvintelor, organ de toată rușine și vorbă nebunească, de alcălcare de jurământ și de clevetire. Ochii noștri și toate simțirile noastre peste măsură le-am umplut de desfrânare și de toată necurăția. Mintea care împărățește în noi, adică sămânța cea dumnezească, am înjosit-o și mădularele Tale, Hristoase, le-am făcut mădulare ale desfrânării și în locul de biserici ale lui Dumnezeu ne-am făcut locașuri de stricăciune și de necurăție. Pentru aceasta, prea bunule stăpâne, noi, ticăloșii, spre mânie am întors marea Ta iubire de oameni. Mulțimea facelor Tale de bine nebunește am înlocuit-o cu pedeapsă, căci de vreme ce nici prin cele bune ale noastre și nici prin bolile celor aproape nu ne-am făcut mai buni. Cu dreptate am pornit singuri asupra noastră această certare dreaptă și bătaie, dar nu cu ițimea Ta să ne mustre pe noi, nici cu mânia Ta să ne pedepsești pe noi, Doamne. Ție une am greșit, dar și Ție une și ne închinăm și cu inimă umilită aducem Ție mărturisire ca o jertfă curată. Lasă, iartă, iubitorul de oameni, stăpâne, oprește bătaie cea cu dreptate adusă asupra noastră, să biruiască adâncul în durerilor Tale mulțime ce vicleană a păcatelor noastre. Noi, anul bunătății Tale cele nemărginite, să acopere marea cea amară a răutății noastre. Avem pilde mari ale iubirii Tale de oameni, pe tâlhari, pe desfrânate, pe vame și pe Fiul cel desfrânat, care ne-au întrecut pe noi, ticăloșii, și în împărăție cerurilor înainte au ajuns. Cu aceea primește-ne și pe noi care ne mărturisim și cădem înaintea Ta, stăpâne, deși suntem departe de întoarcere și de curată pocăința celor, dar bunătatea Ta ce nemăsurată să împlinească lipsa și mai bine să facă chiar totul, de vreme ce de toate suntem lipsiți cu totul. Îndurate și milostive, care Te îmblânzește pe Tine, ai crucea și moartea cea de bunăvoie pe care a răbdat-o pentru noi nemulțumitorii, luptele apostolilor, sudorile cuvioșilor, sângele mucenicilor și mai înainte de toate ai nădejdea și mântuirea, cea de obște a tuturor, pe născătoare de Dumnezeu, care mai presus de fire Te-a născut, ale căror rugăciuni cu iubire de oameni, primindu-le din nevoia aceasta de acum și de chinul cel veșnic ce va să fie, ne izbăvește pe noi cu harul și cu iubire de oameni, ale celor fără început Tău, Părinte, și cu care împreună ești binecuvântat, și ale preacură Sfântului și Bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, într-un numele Domnului preacucere ce Părinte binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru cei preacurate macii Sale, cu putere cinstite de viață, făcătoare cruci, și pentru ale tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pre noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin.
pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne pre noi!